Bună seara! Declarațiile de la finalul jocului dintre Universitatea Craiova și Politehnica Timișoara vor fi oferite în momentele ce urmează de antrenorul principal al Universității Craiova, Emil Săndoi. Așteptăm pentru început întrebările dumneavoastră. Mulțumim cu revizare. Nu sunt mulțumit, nici jucătorii nu sunt mulțumiți. Cred că nimeni nu poate să fie mulțumit. Atunci când ai un joc pe care îl domini de o manieră categorică, din primul minut și până în ultimul minut, mă rog, am jucat ultima parte cu om în plus, dar aș putea să spun că s-a jucat la fel și atunci când am fost 11 contra 11 pe teren. Dar acest film și această partitură am mai văzut-o până acum și la jocurile de acasă cu Pandurii și la jocurile de acasă cu ASEA Târgu Mureș, când în ciuda terenului foarte, foarte prost, care vedeți că până la urmă nouă ne creează mari probleme, atâta timp cât noi avem o posesie de 65, de 70, poate la 100, da? Normal că nu suntem mulțumiți. E adevărat, suferim la finalizare. Știm problema asta și o bănuiam. Pentru că nu reușim să o băgăm în poartă. Dar în rest, consider rezultatul de astăzi total nedrept. Pentru că un joc pe care îl domin de asemenea manieră, în care adversarul n-ajunge, cred că, decât de două ori în 90 de minute în suprafața de pedeapsă sau periculos, mă rog, reușește să înscrie din 11 metri, nu cred că sunt absurd atunci când spun că este un rezultat nedrept și că astăzi am fi meritat încă o dată să câștigăm. A fost timorat după ce s-a întâmplat la... Nu, de ce să fie? Ce? Au părut jucătorii noștri ca o echipă timorată? Nu, în niciun caz. Am spus de la bun început că a fost un accident. Cred că ei au demonstrat astăzi pe teren că a fost un accident etapa trecută, pentru că v-am spus, ca dăruire și ca implicare în joc, nu are nimeni ce să le reproșeze. S-a văzut că toți cei care au intrat pe teren au vrut, s-au dăruit pentru echipă, că nu am avut foarte multe realizări în fața porții. Asta e partea a doua. Cum comentați prestația de Cristi Balaș? O eliminare, o penaltie? Nu prea pot să o comentez și cred că a fost un arbitraj bun astăzi. Nu cred că au fost probleme. Poate acolo, dacă Achim ar fi fost mai inspirat, pentru că, mă rog, Curtean cred că alunecase deja, e adevărat, după aceea Achim îl faultează, dar Nu cred că au fost probleme. A fost un arbitraj bun. A influențat cumva și vântul? Până la urmă noi am reușit să ne acomodăm, pentru că în prima repriză am avut vântul, am dominat-o cât se poate de clar, în a doua repriză vântul a fost împotriva noastră. Dar s-a jucat de aceeași manieră. Până la urmă v-am spus, astea sunt problemele noastre, suferim în fața porții. Pentru că nu reușim să înscriem. Și acest film, această partitură, vă dați seama că am mai văzut-o și la meciurile de acasă cu Pandurii Târgu Jiu și la meciul de acasă cu ASEA Târgu Mureș, în care am dominat clar întreaga durată a partidei, dar până la urmă n-am reușit să ne apropiem cele trei puncte. Deci ajungem în fața porții, ducem mingea până în fața porții, până în preajma careului de 16 metri, dar acolo ne lipsește o anumită inspirație. Este pus în pericol obiectivul sau mai degrabă două puncte? De ce să se piardă două puncte? În campionatul ăsta s-a demonstrat că punctele se câștigă foarte greu. În momentul de față suntem la egalitate cu ASEA Târgu Mureș. Se joacă. Noi ne propunem ca punctele pe care le-am pierdut astăzi, da? Pentru că am fi meritat să le obținem pe toate trei, să le recuperăm etapa următoare. De ce nu? Putem bate Steaua de Pitești? Putem să batem pe oricine. Acum, depinde. Știm că întâlnim o echipă foarte valoroasă, chiar dacă trec printr-o perioadă dificilă. Asta nu înseamnă că nu au valoare, asta nu înseamnă că nu au experiență în cadrul grupului. Experiență internațională, experiență de campionate, cupe câștigate. Știm că întâlnim o echipă foarte valoroasă. Să știți că referitor și la Steaua, în viața fiecărei echipe mai apar perioade din astea mai puțin faste. Din ce în ce mai puțin suporteri pe stadion, credeți că este un factor care influențează jocul echipei sau nu știu? Anul trecut eram în top. Neapărat. Ne-am fi dorit să fie cât mai mulți spectatori la stadion, dar vedeți până la urmă și ora de disputare a acestei partide
condițiile atmosferice de astăzi, pentru că a fost un vânt insuportabil pe toată durata partidei, care a influențat și calitatea jocului. Până la urmă, vântul a influențat calitatea jocului echipei care a jucat mai mult. Și eu cred că noi am fost echipa aia, pentru că o arată toate statisticile. Dacă mai sunt întrebări, vă mulțumesc. Pentru puțin. În seara.